Am plecat de mic copil într-un oraș mare și am stat acolo 26 de ani. După 26 de ani, dorul de Vișeu de Sus și de Maramureș m-a făcut să mă întorc acasă. Am venit acasă cu un vis, ca să fac un loc unde poți să mănânci bine, un loc unde să te simți bine, un loc intim, un loc cu miros de lemn, așa cum e Maramureșul. Dragi turiști, dragi locuitori, dragi vecini din toate localitățile, haideți la Ion, dați o fugă până la noi, să vedeți ce facem și cum facem. Unde ne găsești? La Vișeu de Mijloc. Suntem o locație retrasă, ferită de aglomerație, de claxoane, unde poți să stai liniștit și în tihnă ca să te bucuri de o mâncare bună.